A lui Dumnezeu care El este singur înțelept, a Lui să fie toată slava, toată gloria și cinstea vecii vecilor. Amin. Amin. Vă invit, dacă nu e prea greu și prea mult, hai să ridică puțin în picioare, să citesc cuvântul Domnului și mă rog ca Domnul să ne binecuvinteze pe toți. Am să citesc din cartea Înțeleptului Solomon, din cartea Proverbelor, de la capitolul 2, începând cu versetul 1, am să citesc până la versetul 9. 640 este pagina biblică. Cartea Proverbelor, capitolul 2, versetul 1, până la versetul 9. Și cu ajutorul Domnului, haideți să păstrăm liniștea și să dăm cinste și respect cuvântului lui Dumnezeu. Îndemn la căutarea înțelepciunii. Fiule, dacă vei primi cuvintele mele și dacă vei păstra cu tine învățăturile mele, dacă vei lua minte la înțelepciune și dacă vei pleca inima la pricepere, dacă vei cere înțelepciune și dacă te vei ruga pentru pricepere, dacă o vei căuta ca argintul și vei umbla după ea ca după comoară, atunci vei înțelege frica de Domnul și vei găsi cunoștința lui Dumnezeu. Căci Domnul dă înțelepciune, din gura Lui iese cunoștință și pricepere. Amin. El dă izbândă celor fără prihană, dă un scut celor ce umblă în nevinovăție. Ocrotește cărările neprihănirii și păzește calea credincioșilor Lui. Atunci vei înțelege dreptatea, judecata, nepărtinirea și toate căile care duc la bine. Amin. Vă invit să le ocupați, Domnul. Textul pe care l-am citit se intitulează Îndemn la căutarea înțelepciunii. Mai eu am definit textul în ceea ce vreau să vă spun și eu l-am numit Înțelepciunea este calea către ceruri. Și mă rog în seara aceasta să ne dea Dumnezeu multă înțelepciune. Amin. Înțelepciune de a iubi, înțelepciune de a ști cum să umblăm pe calea lui Dumnezeu și zic, Doamne, cercetează-ne pe fiecare dintre noi, slăbit să fie numele Domnului. Mă bucur să fiu în seara aceasta împreună cu dumneavoastră la închinare și mă rog ca Dumnezeu să binecuvinteze părtășia noastră. Amin. Și fie ca tot ce am făcut până aici și ce vom face în continuare, să fie pentru slava, pentru gloria și cinstea Domnului Iisus, în al cărui lume ne-am și adunat, slăbit să fie numele Lui. Amin. Cer scuze, sunt foarte răcit. Dar vă rog să vă rugați pentru mine. Amin. Rugăm împreună și tuturor să ne vorbească Domnul în seara aceasta. N-am venit să ne arătăm noi cât de bine știm să cântăm. Cântăm în felul nostru, așa cum am crescut, așa cum știm. Dar important este ca tot ce facem și tot ceea ce facem să facem din inimă, cu toată frica și smerenia și frica de Domnul, slăvit să fie numele Domnului. Fie că cântăm, fie că ne rugăm, fie că predicăm, fie că stăm în casa lui Dumnezeu, fie că umblăm în lumea aceasta în afară, atunci când nu suntem în casa lui Dumnezeu, trebuie să fim conștient un singur lucru, că ne vede și ne cunoaște Domnul. Înțelepciunea este calea către ceruri. Și cuvântul pe care l-am citit în seara aceasta spunea, fiule, dacă vei primi cuvintele mele și dacă vei păstra cu tine învățăturile mele, dacă vei lua minte la înțelepciune și dacă vei pleca inima la pricepere, dacă vei cere înțelepciune, dacă te vei ruga pentru pricepere, Doamne, câtă pricepere, câtă înțelepciune, oare chiar avem nevoie de atâta înțelepciune? Avem nevoie de atâta înțelepciune, fraților? Și m-am gândit la pilda celor 10 fecioare. Unde Biblia spune că erau 10 fecioare. Și Matei 25 spune că atunci împărăția cerurilor se va asemăna cu 10 fecioare care și-au luat cantele și au ieșit în întâmpinarea mirelui. 5 dintre ele erau neechipzuite și 5 erau înțelepte. Cele înțelepte, spune Biblia, că au știut să-și pregătească candelele, chiar dacă a venit o vreme și un timp și un ceas din toate au ațipit, pentru că era normal să ațipească, pentru că era noapte lungă, dar au știut cum să ațipească cele înțelepte. Și au umplut
candelele de ulei. Dar celelalte nechipzuite nu și-au cunoscut vremea, nu și-au cunoscut timpul, n-au cunoscut vremea în care Dumnezeu le-a cercetat și trebuia să cunoască vremea și timpul să răscumpere și să strângă ulei în candelă. Nu s-au gândit că s-ar putea la noapte să vină mirele și-au ațipit în depăsare, crezând că au timp, că au vreme, că mai este loc, că mai este timp. Dar ce înțelepte! N-au pierdut vremea, n-au pierdut zilele, n-au pierdut secundele, ce spune Biblia că și-au umplut candelele ulei. Înțelepciunea pe care Dumnezeu le-a dat-o, pentru că au stăruit în ea, cinci erau înțelepte și cinci neînțelepte, neghițuite. Înțelepciunea care au avut-o le-a ajutat și le-a arătat drumul, le-a dat ghițuința aceasta să știe că trebuie să-și umple candelele. Și ceea ce vreau să vă spun în seara aceasta, frații mei, că dacă stăm în nepăsare și dacă ne gândim că mai se poate și mai e timp și mai e vreme să ne pocăim, să se pocăiască păstorul, să stea păstorul, să stea frații din comitet și noi putem trăi cu vreme. Că mai e până vine Domnul. Și ce spune Biblia? Că în ce ceas se prinde moartea, așa vei fi judecat. Și mă rog în seara aceasta să le dea Dumnezeu înțelepciune, așa cum a dat celor cinci fecioare înțelepte, să înțelegem timpul și vremea, că astăzi este timpul să cerem înțelepciune. Înțelepciunea lui Dumnezeu! Doamne, spunea, Doamne, strâng cuvântul Tău în inima mea ca să nu păcătuiesc împotriva Ta. Și zic, Doamne, ajută-ne să înțelegem că ce înțelepciunea este calea către cer, către Dumnezeu. Apoi gândiți-vă un alt exemplu de înțelepciune pe care Domnul Iisus îl dă tot în Matei. În Matei, capitolul 7, omul care și-a zidit casa pe stâncă. Și auziți ce spune aici? Haideți să citim pe el, unde zice. Versetul 21. Nu orice cine zice, Doamne, Doamne, va intra în împărăția cerurilor, ci doar cel ce face voia Tatălui meu care este în ceruri. Mulți îmi vor zice în ziua aceea, Doamne, ne-am prorocit, ne-am vorbit noi în numele Tău, ne-am spus noi dragi, ne-am făcut noi multe minuni în numele Tău. Atunci le voi spune, până niciodată nu v-am cunoscut, depărtați-vă de la mine voi toți care lucrați fără de legea. Și acum vă spune. De aceea pe orice cine aude aceste cuvinte ale mele și le face, îl voi asemăna un om cu judecată, adică cu înțelepciune, cu minte. Un om cu înțelepciune care și-a zidit casa pe stâncă. Și care e omul acela nebun, scuzați-mi expresia, în vremea aceasta, să-și zidească o casă pe nisip? Care e acela om care să pune, să n-aibă nicio temelie, să o pună direct pe pământ, fără să aibă temelia să facă? Pentru că un om înțelege întotdeauna că ceea ce ține o casă este temelia bună, sănătoasă. Și omul acesta, spune Biblia, că a fost un om înțelept. Și așa îl aseamănă Dumnezeu pe un om cu judecată, care strânge cuvântul lui Dumnezeu în inima lui, în sufletul lui, care păzește cuvântul lui Dumnezeu, care trăiește în frică de Dumnezeu și știe cum să stea înaintea lui Dumnezeu, să nu să fie numele Domnului. Un om cu judecată, un om cu înțelepciune, pentru că înțelepciunea, frații mei, este calea către cerul. Prin înțelepciunea dobândită de Dumnezeu, pe care Dumnezeu o dă ori și cui o cere. Căci dacă n-are cineva înțelepciune, spune cuvântul, socială. Și Dumnezeu o va da cu mână largă slăvit să fie numele Tău. Avem nevoie de înțelepciune. Să știm cum să ne zidim casa, fraților. Casa spirituală. Să știm să stăm pe temelia apostolilor și a prorocilor și a oamenilor lui Dumnezeu. Să știm să ne păstrăm credința curată. Să știm să ne păzim sufletul de diavolul și de firea aceasta pământească. Să știm să rămânem treji și vegheatori, pentru că vine Domnul. Și cei ce sunt gata și cei ce sunt pregătiți vor pleca cu Domnul în împărăția Lui. Să lăviți să fie numele Domnului. M-am dus cu gândul la Daniel. Un alt om înțelept despre care Biblia ne vorbește
Și mi-am dus aminte la Daniel, atunci când împăratul Nebucadnețar a visat un vis, știind că a visat ceva și n-a mai putut să-și aducă aminte ceea ce a visat, nu mai știa. Și spune Biblia că după ce a chemat cititorii stele, haldeii, și a cerut el imposibilul de la ei, să-i spună visul. Și neputând, că era nefiresc, pentru că erau oameni care nu cunoșteau pe Dumnezeu și nu aveau cum să-i destăruie această taină. Și mi-a dus aminte la Daniel, omului Dumnezeu, atunci când Arioc, la porunca împăratului, mergea să omoare pe toți înțelepții, pe toți aldeii. Spune Daniel în cartea lui, capitolul 2, versetul 14, că atunci Daniel a vorbit cu minte și cu judecată lui Arioc. Și a spus așa. Daniel a luat cuvântul și a zis, pentru ce a dat împăratul o poruncă atât de aspră? Arioc a spus lui Daniel, cum stau lucrurile? Și Daniel s-a dus la împărat și l-a rugat să-i dea vreme ca să dea împăratului tâlcuirea. Apoi Daniel s-a dus în casa lui și a spus despre acest lucru celor trei fiice, celor trei tovarăși, rugându-i să ceară îndurare Dumnezeului cerurilor pentru această taină, ca să nu piară Daniel și tovarășii lui, pentru că vei găsi că vreau să piară și ei. Dar ce îmi place cel mai mult în versetul 14, că spune că Daniel a vorbit cu minte și cu judecată. De ce? Pentru că a avut înțelepciunea lui Dumnezeu. Amin. Și prin înțelepciunea pe care Dumnezeu i-a dat-o și a scăpat viața. Și a scăpat viața unul la mână. Al doilea lucru, a tâlcuit împăratului visul, i-a spus și ceea ce Dumnezeu are cu privire la împăratul a face, și apoi a scos numele lui Dumnezeu în evidență. Pentru că împăratul, spune cuvântul Domnului, că atunci împăratul, când Daniel i-a deslușit visul, împăratul Nebucadnețar a căzut cu fața la pământ și s-a închinat înaintea lui Daniel și a poruncit să îi se aducă jertfă de mâncare și mirespe. Împăratul a vorbit și a spus, cu adevărat, Dumnezeul vostru este Domnul împăraților. El descopere tainele, fiindcă ai putut să descoperi tainele acestea. L-a prostorit pe Dumnezeu. De ceea ce Daniel a făcut prin înțelepciunea pe care i-a dat-o Domnul, slăvit să fie numele Domnului. Înțelepciunea e calea către cerul frunții. Prin înțelepciunea pe care Daniel a avut-o și a scăpat viața, a dus slavă și glorie lui Dumnezeu într-o țară idolatră, într-o țară păgână, unde oamenii se închinau la diferiți Dumnezei străini, l-a arătat pe Dumnezeu prin înțelepciunea pe care a avut-o și a căpătat și cinste, spune Biblia. Împăratul i-a dat cinste. Spune că împăratul a înălțat pe Daniel și a dat daruri multe și bogății, i-a dat stăpânire peste tot ținutul Babilonului. Și de ce? Pentru că avea înțelepciune. Doamne, dă-ne și nouă înțelepciune. Amin. Nu numai credința cu Daniel. Știți că e cântarea aceea, Doamne, dă-ne și nouă credință, cântare cu Daniel. Deci spune, Doamne, dă-ne și înțelepciune lui Daniel. Amin. Un om înțelept, care a știut să stea în prezența lui Dumnezeu. Și mă rog ca Domnul să ne cerceteze și pe noi, să lăviți să fie numele Lui. Apoi gândiți-vă la Solomon. Știți, înainte de toate, Solomon a cerut doar ceva decât înțelepciune. Și pentru că a cerut-o din toată inima, Dumnezeu i-a dat-o să lăviți să fie numele Lui. Și vă rog și să ne rugăm cu toții, dacă de ceva avem nevoie în vremuri ca acestea grele, avem nevoie, fraților, de înțelepciune. Înțelepciune să știm cum să ne comportăm în societate, ca copii al lui Dumnezeu, mă refer. Înțelepciune să știm cum să slujim în biserică. Înțelepciune să știm cum să umblăm pe cărarea lui Dumnezeu. Avem nevoie de înțelepciune. Amin. Pentru că înțelepciunea ne va deosebi de cei neînțelepți. Înțelepciunea ne va face să ne separăm de cei neînțelepți. Să capătăm valoare prin înțelepciunea noastră și prin valoarea noastră să-L glorificăm pe Dumnezeu, să-L arătăm pe Dumnezeu, oamenii neînțelepți care nu-L cunosc, să-L cunoască pe Dumnezeu, că noi suntem copiii înțelepții lui Dumnezeu, poporul lui Dumnezeu. Și zic, Doamne, dă-ne înțelepciune. Amin. Păi dacă Iisus Fiul lui Dumnezeu, spune Biblia că creștea în înțelepciune în fiecare zi. Așa spune Dumnezeu. Că Iisus creștea în înțelepciune. În Luca, capitolul 2, versetul 52. Poți să-mi afișezi, te rog. Și au zis,
Și Iisus creștea în înțelepciune, în statură și era tot mai plăcut înaintea lui Dumnezeu și înaintea oamenilor. Păi ca să fim plăcuți înaintea Domnului, e nevoie să creștem în înțelepciune, frații. În statură, în pricepere. Și oamenii să-L vadă în noi pe Dumnezeu slăvit să fie numele Lui. Și zic, Doamne, ajută-ne și nouă să creștem în această înțelepciune. De ce trebuie să cerem înțelepciune? De ce avem nevoie de înțelepciune? Psalmul 111 cu versetul 10 spune: frica de Domnul este începutul înțelepciunii. Un om care are înțelepciune se teme de Dumnezeu. Știți de ce? Pentru că știe cu cine are de-a face. Știe că pe Dumnezeu nu poți păcăli. Și David spune: Doamne, Tu știi când stau jos și că lucru și de departe pătruți cu mine. Unde aș putea fugi departe de fața Ta? Unde aș putea să mă duc? Unde aș putea să mă duc? Cu păcatul meu, cu fără de legea mea. Unde aș putea, Doamne, să fugă lumea aceasta? Și în seara aceasta vă spun, nu avem unde, fraților. Decât să fugim de El, cu toată înțelepciunea vă spun, haide să venim spre El. Cu povara, cu bagajul nostru, așa cum suntem noi. Să venim la Domnul în seara aceasta. Să spunem, Doamne, ăsta sunt. Am anumite vici în viața mea, chiar dacă frații nu mă cunosc. Și spuneam fratele acolo, poate de multe ori zâmbim frumos, pot să-mi frumos. Dar Dumnezeu știe, la timpul inimii, în viața noastră de zi cu zi, la locul de muncă, business-ul care îl faci, le cunoște pe fiecare. Și știu că dacă ar veni Dumnezeu acum să ne cântărească faptele și viața noastră neprihănită sau neprihănită, să ne pună în tântanul lui Dumnezeu, nu știu cât dintre noi, în momentul acesta ar putea să stea cu capul așa, sub și să spune, Doamne, sunt gata să intru în Împărăția Ta, nu știu. Să dea Domnul, să fim toți pregătiți. Să dea Domnul să pună să-L capul jos și să ne fie rușine de viața noastră, de trăirea noastră, de vorbirea noastră. Și să dea Dumnezeu să fim oameni înțelepți. Să știm cum să trăim și cum să parcurgem viața de om credincios într-o lume poluată de păcat, într-o lume plină de păcate fără de lege, în care toți mai mulți credincioși pierd. Și cad așa cum cad toamna frunzele din pom, așa cad credincioșii. Libertate, lux, confort. Ce pierdem pe Dumnezeu, pentru că n-avem înțelepciune. Dar Dumnezeu nimic de face. Avem. Slavă Domnului. Doamne, dă-ne. Bine să ai, să știi, să dai și la cel ce n-are. Dar bogăția pe care o ai, sau, mă rog, să știi să rămâi credincioși, să slujești pe Dumnezeu. Și zic, Doamne, dă-ne înțelepciune, să știm cum să umblăm pe calea lui Dumnezeu. Spune o cântare, că cine ești și cine sunt, vom cunoaște într-o zi. Că cine ești și cine sunt, atunci Domnul m-a mărturisit. O să mai spune pastorul, crezând că un frate bun, spune fratele ăsta e în comitet, un frate bun, un frate sfânt, slavă Domnului, că atâta îl cunoaște. Atunci va spune Domnul, poate pastorul se poate înșela. Pentru că suntem limitați în a cunoaște, în a vedea. Dar Dumnezeu cunoaște totul, vede totul, pentru că e stăpânul, e împăratul, slăvit să fie numele Lui. Și zic, Doamne, dă-ne înțelepciune. Proverbe, capitolul 28, versetul 26, spune așa. Cine umblă în înțelepciune, va fi mântuit. Avem nevoie de înțelepciune ca să fim mântuiți? Avem, fraților! Avem nevoie de înțelepciune ca să fim mântuiți lui Dumnezeu. Că oamenii lui Dumnezeu sunt oameni înțelepți. Că oamenii lui Dumnezeu sunt oameni sfinți, oameni curați. Care umblă cu Dumnezeu de mână. Care au o relație cu Dumnezeu aparte. Care trăiesc împreună cu Dumnezeu. Pentru că sunt înțelepți. Și știu care e ceasul rugăciunii. Știu care e ceasul părtășiei. Știu să stea în prezența lui Dumnezeu. Știu cum să-L laude pe Dumnezeu. Știe cum să-L iubească pe Dumnezeu. Știe cum să se păzească de cel rău. Știe cum să se întineze în păcat și în fără de lege. Știe cum să se păstreze curat. Știe că doar cuvântul lui Dumnezeu îl poate păzi de toate aceste lucruri. Și Domnul Iisus spunea în rugăciunea lui din Ioan 17, Tată,
sfințește prin cuvântul Tău, căci cuvântul Tău este adevărul. Doamne, dă-ne înțelepciune să înțelegem că doar prin cuvântul lui Dumnezeu, care ne poate face înțelepți, sfinți și curați, putem să fim mântuiți. Și zic, Domnul, să ne ajute la lucrul acesta, slăvit să fie numele Domnului. Însăși peste El, peste Domnul Iisus, El care era Fiul lui Dumnezeu, El era întruchipată toată înțelepciune, toată puterea. Și însăși peste El trebuia să vină un Duh de înțelepciune. Isaia vorbește în capitolul 11 cu versetul 2. Spune că Duhul Domnului se va odihni peste El. Duh de înțelepciune. Primul lucru. Duh de înțelepciune. E primul lucru pe care ar trebui să-l caracterizeze pe un om credincios, pe un copil al lui Dumnezeu, e înțelepciune. Înțelepciunea îți dă tărie să-ți controlezi însăși mintea și să știi ce vorbești și ce să nu vorbești. Le-am văzut un om și că să un om, o vezi din mulțime cuvintelor. Înțelepciunea de om o vezi însăși când deschide gura și începe să vorbească. Îți dai seama dacă e ok sau dacă e mai puțin ok. Și vă rog, Doamne, în această seară, dă-ne Tu multă, multă înțelepciune. Amin, Doamne. Înțelepciune să nu ne pierdem credința, ci prin înțelepciunea să găsim calea care duce înspre cerul, înspre Dumnezeu, slăvit să fie Dumnezeu. Amin. 1 Ioan, capitolul 5, cu versetul 20. Spune că Fiul lui Dumnezeu, versetul 20, știm că Fiul lui Dumnezeu a venit și ne-a dat priceperea să cunoaștem pe Cel ce este adevărat. Și noi suntem în Cel ce este adevărat, adică în Iisus Hristos, Fiul Lui. El este viața, El este Dumnezeul adevărat și viața veșnică, slăvit să fie numele Domnului. Știm că Fiul lui Dumnezeu a venit să ne dea pricepere, înțelepciune. Păi dacă n-ai înțelepciune, pricepere, să deosebești stânga de dreapta, să deosebești ce-i păcat, ce-i fără de lege, ce-i sfințenie, ce-i trăire, cum poți să te numești un copil al lui Dumnezeu? Și o cântare spune, împodobește de înțelepciune. Doamne, podobește. Amen. Ce frumos ai. Printre multele podoabe care crezi că le ai studii sau, mă rog, diplome, sau ce ai vrea, să ai înțelepciune. Amen. Înțelepciunea te face mai răbdător. Înțelepciunea te face să știi să te stăpânești atunci când nu trebuie să vorbești, deși că ai vrea. Înțelepciunea te face să strălucești într-o lume plină de întuneric. Și mă rog, Domnul să vedea această înțelepciune mări să fie numele Domnului. Căci nu e mai mare rău în fața lui Dumnezeu decât Cel ce trăiește răbdarea, spune. Și ca să trăiești răbdarea, să poți să biruiești încercarea, ai nevoie de înțelepciune. Pentru că de aici pleacă totul. Și dacă înțelepciunea lui Dumnezeu este ceea ce îți încurunează mintea, viața, sufletul, vorbirea ta, umblarea ta, ești un om plin de înțelepciunea lui Dumnezeu, cu siguranță pot să-ți spun că ești un copil al lui Dumnezeu. Ești un mântuit al lui Dumnezeu, pentru că înțelepciunea pe care Dumnezeu a pus-o în tine și a pus-o în mine ne caracterizează ca fiind copii al lui Dumnezeu. Și mă rog, Domnul în această seară să ne dea multă înțelepciune. Amin. 1 Corinteni, capitolul 1 cu versetul 3, dacă nu văd și ăsta 30. Nu, 30. El a fost făcut de Dumnezeu pentru noi înțelepciune. Și voi, prin El, sunteți în Hristos Iisus. El a fost făcut de Dumnezeu pentru noi înțelepciune, neprihănire, sfințire și răscumpărare, slăvit să fie numele Domnului. Dumnezeu l-a făcut pentru noi înțelepciune. Pentru că în El să nu găsim nici cea mai mică greșeală. Ci în El să vedem cu adevărat un exemplu de înțelepciune, un exemplu de neprihănire. Și mă rog, Domnul să ne ajute, să privim înspre Domnul Iisus. Pentru că El este înțelepciunea
La El sunt izvoarele înțelepciunii și mă rog ca Domnul să ne ajute la lucrul acesta. Măriți să fie numele Domnului. 2 Timotei, capitolul 3, cu versetul 16, și am să închei cu aceasta și mă rog Domnul în seara aceasta să ne umple de înțelepciunea Lui. Să ne ajute să fim înțelepți, să fim curați, să fim cu adevărat copii al Lui Dumnezeu. Deci toată Scriptura este insuflată de Dumnezeu și de folos ca să învețe, să mustre, să dea, să îndrepte, să dea înțelepciune în neprihănire, slăvit să fie numele Domnului. Unde găsim înțelepciune, frații mei? În Cuvântul lui Dumnezeu. Amen. Aici este înțelepciunea de care un credincios și un copil are, un copil al lui Dumnezeu are nevoie. Cercetați Scripturile, că în ele veți găsi viață. Dorim viață. Amen. Să iubim Scriptura, pentru că ea ne face mai înțelepți, mai curați și mai sfinți. Și mă rog Domnul să ne binecuvinteze la lucrul acesta. Băi, mi să ne ridicăm în picioare și să facem o rugăciune în scopul acesta. Și să spunem, Doamne, dă înțelepciune tuturor copiilor Tăi. Dă înțelepciune, Doamne, robului și servitorului Tău care le-a pus în slujbă. Dă înțelepciune, Doamne, fraților care au responsabilități. Să știe, să le arate calea spre cer. Că de-aia a pus Dumnezeu oameni în slujbă, ca să fie oameni înțelepți. De-aia a pus Dumnezeu oameni care să vestească Cuvântul lui Dumnezeu, ca să scoată din gură mesaje pline de înțelepciune, care să aducă viața celor ce aud. Și zic, Doamne, dă-ne înțelepciunea Ta, care vine de sus, care e curată, panică, plântă și ușor de duplecată. Acea înțelepciune să le dea Dumnezeu, să fim curați și sfinți, până în ziua când va veni Domnul, să ne ducă acasă la El. Amin.